numele lor va dăinui peste veacuri pe jugul clopotului. Drept măritori creștini, ne aflăm în curtea parohiei Sfântul Arhidiacon Ștefan, Valea Lupului Uricani, lângă clopotnița care va adăposti clopotul de 168 de kilograme pe care vrem să-l achiziționăm prin bunăvoința dumneavoastră. Acesta va înlocui clopotul mic pe care l-am primit cu recunoștință de la un frate preot. Numele fiecărui donator va fi pomenit la altarul bisericii noastre. Iar ca un gest de mulțumire pentru cei care donează 1 kilogram din greutatea acestuia, numele lor va dăinui peste veacuri pe jugul clopotului. Suntem la început de drum. Nu este o lucrare ușoară, dar am mare nădejde în bunăvoința dumneavoastră și în faptul că Dumnezeu va binecuvânta această lucrare. Mai multe informații puteți afla de pe fiideajutor.ro. Vă invităm să fiți alături de noi în această campanie de strângere de fonduri. Doamne ajută, fiți binecuvântați!